Suflet de parmezan, risotto cu panceta, iepure cu măsline și castane sunt câteva dintre delicatesele pe care bucătarii restaurantelor de lux le-au pregătit pentru masa de Crăciun. Lucrează la foc continuu pentru ca totul să fie perfect, iar clienții să revină și la anul. Aici avem ciocolată albă cu fructe de pădure, aici avem brownies, un desert extraordinar de bun și gustos, cu cremă de mascarpone și răzătură de lămâie verde. În patiseria restaurantului, prăjiturile sunt primele gata de pus pe masă. Mihaela a pregătit cu multă răbdare pentru clienții ei dulciuri dintre cele mai sofisticate. Aici avem un buș de Noel. Este specific acestei perioade. Din meniu nu lipsesc nici cozonacii, făcuți din ingrediente la fel de sofisticate ca toate celelalte dulciuri. Ei sunt o rețetă specială adusă din Austria. Noi îi numim cozonaci vienez. Au în interior marțipan. În bucătărie îl găsim pe Federico. A venit tocmai din Italia să gătească risotto și paste dintre cele mai gustoase. Mette un po' di riso. Un po' di sale per dare sapore. Pepe. E andiamo sul fuoco. Avem două carvinguri cu un bucătar englez și face în stilul lui, pregătește jambon de porc, curcan, miel. Avem un bucătar italian care se ocupă de preparatul pastelor proaspete, risotto. Deserturi de asemenea. Sperăm ca totul să fie perfect. 250 de clienți atât din țară cât și din străinătate se vor așeza mâine la masă. Pentru acest răsfăț al papilelor gustative trebuie să scoată din buzunar 200 de lei de persoană.